Și mergeam destul de bine. Am avut o serie așa de filme noi, 2020, ok. Am avut un 8, un 7, un 9, parcă nu, adică a mers bine. Și a zis Netflix, hai să mai scoatem un film făcut probabil în pandemie sau înainte sau, mă rog, și e neterminat și hai să-l edităm foarte prost și să-i dăm drumul. Hai, nu știu, hai să-l vindem la Netflix. Sau e făcut de Netflix, nu știu, nu-mi pasă, nu mă mai uit, nu mă mai interesează. Este regizat de cei doi, sunt doi care au regizat Paranormal Activity 3 și 4 și filmul Nerve din 2016 pe care nu-l mai ține minte nimeni. Oricum, au foarte multe filme bune sub centură și acum avem și Project Power. Deci, 4 filme bune. Project Power sau Proiectul Putere, Power, mă rog, este un film nou abia apărut pe Netflix cu Jamie Foxx și Joseph Gordon-Levitt și tipul care l-a jucat pe Xerxes în 300 și, mă rog, a fost și în Westworld. E bun tipul personaj negativ. Păcat că toți actorii sunt absolut irosiți. Jamie Foxx știu că face filme ori, mă rog, mai puține bune, ori face cele mai mari căcaturi, adică nu poți să ai încredere în Jamie Foxx. Joseph Gordon-Levitt nu e chiar atât de rău la gen încredere și chestii, de-aia mi-a dat o speranță Joseph Gordon-Levitt. Și să zicem și tipul ăsta, Xerxes, bine, nu știam că apare el. Absolut irosiți actorii, absolut irosit potențialul, pentru că avea un potențial destul de mare. Ideea, premisa e destul de bună, ar putea face un film distractiv de acțiune, pentru că, fără spoilere, ideea este că apar niște pastile din astea, gen traficanții, cineva pune pe piața traficanților de droguri niște pastile care îți pot da puteri gen X-Men, superputeri. Poți să devii un X-Men, mă rog, cât de cât depinde de structura ta genetică și nu știu ce, compatibilitatea cu pastila aia, poți să nu știu, să dezvolți o putere, mă rog, tu unic și altul poate să dezvolte altă putere și altul poate să nu fie deloc compatibil cu acel drog și moare, știi? Adică, și chestia asta durează 5 minute, îți poate da superputeri 5 minute. Asta este premisa filmului, iar, mă rog, un polițist care e Joseph Gordon-Levitt încearcă să oprească acest drog și să afle, mă rog, de unde vine și chestii de-astea. Și este și Jamie Foxx care, nu o să intru în spoilere, nu știm exact de ce și el urmărește cine este traficantul principal, cine a inventat drogul și chestii. O să aflați în film, bineînțeles. Ideea este că scenariul e un căcat, editarea este foarte de căcat, de fiecare dată când este vreo scenă de acțiune, dacă ai putea să-i spui așa, nu se înțelege nimic. Până și un pumn, frate, am râs pentru că el la un moment dat, Joseph Gordon-Levitt îi dă un pumn unui soldat, mă rog, așa, și până și pumnul ăla este editat de zici că e Taken 2, Taken 3, când orice pumn este în momentul în care ar trebui să lovească pentru a masca faptul că nu se dă pumnul ăla pe bune. În momentul ăla dăm cut, vedem camera de sus, din spatele lui Joseph Gordon-Levitt, din spatele soldatului, de deasupra, de jos, din unghi, de 45 de grade, din nu știu ce, 7 caturi ca să dea un pumn. Nu mai văzusem de mult porcăria asta făcută pentru a masca o coreografie slabă și efecte și chestii. Efectele în principal alea care se văd nu sunt rele. E la un moment dat un efect când unul capătă puterea asta, Xerxes, când are la un moment dat, ia o pastilă, se vede destul de prost, adică nu e incredibil CGI-ul, dar nu e nici groaznic, doar că nu înțelegi nimic, e făcut în așa fel încât, tocmai pentru a masca și ceva probleme la efecte și, mă rog, orice scenă de acțiune, nu se înțelege aproape nimic din ce se întâmplă. Am zis deja, scenariul e și el la fel, aproape că, nu că nu înțelegi ce dracu s-a întâmplat până la sfârșit, înțelegi, dar este atât de haotic și de super simplu, dar făcut ca și cum, editat ca și cum, mamă ce complex, știi, gen, nu, este incredibil de simplu, dar
nu ai nimic care să compenseze căcatul ăsta de scenariu. Nu ai absolut nimic. Nu-ți pasă, nu există construcție personaje, nu-ți pasă de personaje, super rapid editat, pe lângă scenele de acțiune și scenele pur și simplu sunt editate ca dracu. Scenele normale, adică scenariul, continuitatea scenariului este ca dracu. Avem o scenă, avem multe scene în care am rămas gen, stai puțin, cum a trecut personajul ăla pe acolo? Adică avem și niște găuri în scenariul ăla, de mai multe ori eram gen, de ce, cum a ajuns să ai acolo? De ce e atât de simplu? Ce s-a întâmplat? Unde e toată lumea? Ce se întâmplă acolo? Mă rog, sunt găuri din astea micuțe, dar care deranjează. Pe unele le explică mai încolo și e gen, bine, da. Dar având în vedere cât de prost e filmul, credeam că ești atât de prost. Nu ești chiar atât de prost, că ai explicat și chestiile alea la un moment dat. Dar oricum sunt chestii care nu sunt explicate și oricum e foarte prost. Este previzibil, este și enervant și chiar plictisitor, pentru că în haosul ăsta de scenariu se mai oprește, pe lângă că nu arată nimic din ce ar putea fi interesant, când e să fie cât de cât acțiune din asta cu puteri, când ia cineva pastile și chestii și să se lupte, nu se înțelege nimic. Adică la un moment dat chiar au filmat, frate, au filmat din interiorul unui container, nu știu ce, în care era una, nu contează, dar au filmat din interiorul containerului toată scena de acțiune când se luptă 20 de oameni între ei, cu puteri, fără puteri, nu știu ce, prin afara acelui container se luptă, are loc scena de acțiune. Nu, ei filmează ce se întâmplă înăuntru cu tipa asta și nu se vede aproape nimic afară, se zărește, așa, știu, au vrut să facă ei, să zică, să dea marcă, uite, vezi așa bucățele din ce se întâmplă și uite, ăla tocmai l-am pușcat pe ăla și ăla tocmai a folosit o putere acolo în spate, nu știu ce, dar de fapt a fost ca să mascheze toată scena și să le fie lor super ușor să, nu știu, zică că a avut loc o scenă de acțiune. Majoritatea scenelor de acțiune nu sunt filmate, se întâmplă undeva în afara camerei și zărește așa câte o chestie și după aia ești gen, îți arată scena panoramică, așa, îți arată scena, gata. A rămas Jamie Foxx, i-a bătut pe toți, sau Jamie Foxx l-a bătut pe ăla, sau ăla l-a bătut pe celălalt, dar noi n-am prea văzut. Așa, am deviat. În loc să-ți arate punctele forte ale filmului, pe care oricum nu ți le arată, dar nu se concentreze pe partea asta care e mult mai interesantă și chestii. Nu, ei mai se opresc filmul de tot ca să cânte o fetiță rap, e o fetiță personaj principal în filmul ăsta, e cel mai personaj principal, de fapt, o tipă adolescentă, bineînțeles. Și are mai mult povestea ei și apare tot timpul să fie enervantă, mi s-a părut foarte enervantă și că mă scotea din atmosferă. Se mai oprește un pic filmul pentru a cânta ea rap. Ok, cântă mișto, dar nu asta vrem, nu mergea deloc în filmul ăsta, atunci, în momentul ăla, nu merge. Deci este enervant, este plictisitor, clișeic, previzibil, foarte prost editat, foarte mizerabil scenariu, foarte haotic și de căcat. Actorii nu ajută cu absolut nimic, nu contează că e Jamie Foxx și sunt și Joseph Gordon-Levitt și tipul care e Xerxes și nu știu ce, nu contează. Absolut deloc. Nu vezi scenele de acțiune, le vezi așa, știi, gen din părți și chestii. Sunt, nu știu, poate 2-3 scene, nu, nici măcar momente care sunt mai mișto, cum ar fi aia din trailer când e Joseph Gordon-Levitt împușcat în cap aici și se vede glonțul în slow motion care se oprește în pielea lui și chestii ce ați văzut în trailer. Mai sunt poate 2-3 momente de genul ăsta care sunt mai ok, să spunem, și ok, efectele nu sunt groaznice, nu sunt bune, dar nu sunt groaznice. Deci ce înseamnă asta? Adunate așa, nota e poate pe la un 4 pentru Project Power. Nu știu dacă pot să-i dau mai mult. Nu văd pentru ce aș putea să-i dau mai mult. Pentru idee, încă un film făcut pentru idee, dar probabil neterminat, că n-au mai avut unde să filmeze și atunci au încropit ce au putut din ce au filmat deja, sau pur și simplu nu sunt în stare să facă un film cu ideea asta. N-au fost. Deci pentru ce a vrut să fie nota 4 pentru Project Power de pe Netflix? Dacă vreți să aruncați un ochi, să faceți propria părere, poate nu o să vi se pară chiar de 4, dar nu știu dacă o să vi se pară mult mai bun. Mă rog, părerile diferă și experiența fiecăruia. Lăsați-mi în comentarii ce credeți. S-ar putea la sfârșitul anului, în top 10 cele mai proaste, să facem top 20.
cele mai proaste, pentru că nu o să pot să mă hotărăsc, nu cred că o să pot să mă decid care să fie cele mai proaste 10, sunt prea multe. Până data viitoare nu uitați să dați subscribe, să vă abonați și poate join, că mă ajutați mai mult, o să las link-ul în descriere pentru join. Ne mulțumesc foarte mult pentru tot, vizionare plăcută, pupa da pa, da pa da pa.